Accidentul a avut loc la ieșirea din Pitești spre localitatea Babana. Impactul a fost atât de puternic încât bucăți din mașina poliției s-au împrăștiat pe 10 de metri. Airbag-urile au sărit și doar datorită lor polițiștii nu sunt grav răniți. Șoferița de 28 de ani nu-și explică faptul că a ajuns pe contrasens. Spune că a fost orbită de lumina farurilor. Ce s-a întâmplat? Mergea spre Pitești? Nu realizez. Da, eu mergeam spre Pitești, veneam dinspre Cornu și cred că domnii veneau cu fază lungă. M-au orbit, pur și simplu nu realizez cum s-a întâmplat. A fost impact frontal? Da. Unul dintre polițiști, de 40 de ani, a fost rănit la coloana cervicală și a ajuns la spital. Colegul lui, care și el acuză dureri, a rămas la locul accidentului. Spune că totul s-a petrecut într-o fracțiune de secundă și impactul nu a putut fi evitat. A mai putut colegul dumneavoastră să evite impactul? Nu. Deloc. A venit frontal sau ce s-a întâmplat? A venit pe contrasens. Pe contrasens? Da. Erați în rândul de dimineață? Da. Nu s-a mai putut face nimic? Pur și simplu nimic. Am tras că s-a putut dreapta, în care a avut loc impactul. Deci ne-am pomenit cu ea noi. Colegul dumneavoastră cum e? Un pic lovit la cap. A fost dus la spital? A fost dus la spital. Din cauza accidentului, drumul spre ieșirea din Pitești a fost blocat aproximativ o jumătate de oră. Polițiștii au deschis un dosar pentru vătămare corporală din culpă.